Bună! Am mai abordat subiectul ăsta și în alte clipuri aici pe TikTok și poate nu aveți răbdarea necesară să vă uitați la toate clipurile mele. Însă dacă ați face lucrul ăsta, v-ați găsi răspunsurile la întrebările pe care mi le scrieți atât în comentarii cât și în Q&A. Dar dacă nu crezi că e adevărat, cum i-am îndrumat și pe alții care nu credeau că e adevărat că am slăbit 60 de kilograme, te îndrum să mă cauți pe Instagram, unde îmi găsești pozele în cronologie în funcție de datele postate dinainte de a slăbi cum eram, pentru că nu mi-am șters nicio fotografie de atunci. Asta e unul la mână. Doi la mână, rețeta nu e o rețetă, ci e un plan alimentar personalizat pentru fiecare persoană în parte, pe viață, nu e o dietă de o lună sau de o săptămână. Este foarte important să urmezi un plan alimentar pentru că te educă din punctul ăsta de vedere și te ajută să te și menții în timp. Mai multe detalii îl vezi în clipurile mele. Bună, dragii mei! Am lipsit ceva timp de aici de pe TikTok și n-am mai făcut clipuri pentru voi, deși v-am citit mesajele atât pe Instagram cât și aici în comentarii. Și am văzut că foarte multă lume mă întreabă despre stagnare în momentul în care noi, chiar dacă continuăm dieta pentru a slăbi, noi de fapt stagnăm. Ce se întâmplă atunci? Ei bine, când stagnăm și nu scădem în kilograme, noi scădem în centimetri. Dacă voi ați avea la îndemână mereu un metru sau ceva să vă măsurați să vedeți lucrul ăsta, veți observa că așa se întâmplă de fapt cu corpul nostru. Dar cel mai important este să continuăm și să nu abdicăm, să nu ne întoarcem la vechile obiceiuri, pentru că acela este momentul când foarte multă lume dă înapoi, când vede că nu mai are rezultate. Dar atunci este momentul când trebuie să continuăm, să mergem mai departe, pentru că vor apărea și rezultatele în kilograme. Răbdare, la fel cum ne-am îngrășat în timp, la fel trebuie să slăbim și tot așa în timp. Bună ziua! Mă bucur tare mult că m-ați găsit și sper să ajute informațiile ce vi le ofer aici în clipul ăsta pentru dumneavoastră, să ajute și pe alte persoane, pentru că am observat că sunteți foarte puțini care ați auzit de Metabolic Balance și care l-ați și urmat. Majoritatea pacienților care sunt în acest program au o rată de succes foarte bună și au niște rezultate geniale. Pentru că acest program te educă alimentar. Este mare diferență între o dietă, pentru că am ținut și o grămadă de diete și n-au avut niciun rezultat asupra mea. Adică slăbeam câteva kilograme, după care le puneam înapoi, poate și dublu, sau nu mai vedeam rezultate și mă întorceam înapoi la vechile obiceiuri. Până am auzit de Metabolic Balance, care m-a militarit un pic, adică m-a educat alimentar și mi-a oferit anumite oportunități, inclusiv de menținere, și n-aș renunța niciodată la varianta asta. Chiar vă recomand! Bună, dragii mei! Și pentru că în celălalt clip v-am zis despre indicele glicemic, cel care stă la baza principiului Metabolic Balance, să vă explic cam cum stă situația și cu treaba asta, pentru că poate mulți dintre voi nu sunteți familiarizați cu termenii respectivi sau nu ați căutat pe internet să vă informați, să vedeți cam ce reprezintă. Oricum, v-aș recomanda ori să o întrebați direct pe doamna dr. Oana Munteanu, o găsiți pe pagina dânsei de Facebook, cum am scris în nenumărate comentarii legate de Metabolic Balance, sau puteți căuta informația și pe internet. De exemplu, dacă vrem să mâncăm un măr care are un indice glicemic anume și vrem, de exemplu, să înlocuim cu mărul respectiv stors, adică stoarcem ca să bem sucul de măr, să știți că sucul din măr are indice glicemic mult mai mare decât mărul ca atare. Bună! Nu mă înțelegeți greșit. Nu sunt total în dezacord cu deficitul caloric. Nu am nicio treabă cu deficitul caloric. Nici nu contest ideea acestui stil de viață. Ideea deficitului caloric mi se pare ok, da, e logică treaba, mănânci mai puține calorii ca să slăbești. Dar cât în viața asta poți merge așa? Adică dacă poți să ții treaba asta toată viața, ca să te menții și să ai un stil de viață sănătos, n-am nicio problemă. Metabolic Balance nu se bazează pe deficit caloric, ci pe indice glicemic scăzut sau constant. Despre asta este vorba în Metabolic Balance, nu despre deficit caloric. Pentru voi, cei care îmi săriți în cap și mă dezaprobați cu atâta vehemență, de-aia vă zic, informați-vă înainte de a-mi scrie comentarii atât de vehemente și de agitate, ok? Informați-vă!